Dar ceea ce mă interesează este să vedeți și încălțările. Nu că ar fi ele importante, focusul aici este pe fustă. Însă voiam să vedeți toată ținuta, pentru că încerc să fac o mică simulare, să zic așa, pe care în teorie aș fi ținut-o pentru holul nostru de toamnă, care trebuie să vină. Doar că, până la momentul la care va veni holul respectiv, este foarte posibil să returnez fusta asta. Și am zis să discut și cu voi, să vă arăt, să-mi ziceți ce părere aveți. Așadar, fetele și băieții mei, bună de mii, avem aici așa, printre noi, astăzi în timp balaban, sau avem o fustă din imitație de pele, pe care a cumpărat-o a voastră soră roșie, de pe H&M. Și mai țineți minte cum am făcut în vară cu rochia aia, pe care tot așa v-am prezentat-o și vă spuneam eu, măi, este imposibil să fie aceeași roche și inserasem imagini, o probasem eu și vă arătasem în paralel imaginile de pe site-ul lor. Și vă spuneam la momentul ăla că ăștia au pozat o chestie cu triplu material implicat, dar ceea ce au pus la vânzare este mult mai sărăcăcios, adică sub nicio formă nu vorbim despre volumul ăla uriaș. Am inserat imaginile dacă le-am găsit, dacă nu, poate vă amintiți. Și am senzația că s-a întâmplat același lucru de data asta. Și de asta sunt un pic în dubii, pentru că nu prea arată ceea ce văzusem eu pe site. Asta este așadar fusta, cum au prezentat-o ei. Nu pot să zic că este diferență uriașă, dar tot nu mi se pare că este exact același lucru. Și am zis să vă cer și vouă părerea. Vouă vi se pare că fusta pe care o port eu este exact aceeași pe care o poartă Duduia de aici? Sigur că seamănă foarte mult, sigur că este tot o fustă neagră, sigur că materialul nu e rău, să știți. Nu arată ca și când ar fi piele artificială, dar este de fapt. Deci din punctul ăsta de vedere foarte ok. Dar după părerea mea este exact aceeași situație în care au folosit mult mai puțin material la cea pe care o comercializează publicului. Iar pentru model, uitați-vă voi ce defalduri sunt. Are și asta, nu zic nu. Dar nu mi se pare mult mai bogată aia? Și acum stau și mă uit la ea și mă tot foiesc, de vreo două zile mă tot foiesc, dar am zis până la urmă să vă cer și vouă părerea, încercând să-mi dau seama dacă o păstrez sau dacă o returnez. Ce ziceți? Faza este că fix volumul ăla este ceea ce mă încânta pe mine, pentru că așa fuste negre din piele artificială sau naturală mai am, dar nu am niciuna care să fi fost așa voluminoasă, din aia învârticioasă. Și chiar mi s-ar fi părut o mare șmecherie dacă avea volumul ăla pe care l-am văzut eu acolo. Dar nu reușesc să-mi dau seama, mi se pare că diferența, deși nu este mare, ea există și tot, ba, încerc să mă convinc că, mă, totuși e ok, poți să o faci să meargă, ba, pe de altă parte îmi spun, nu, ce am văzut eu acolo nu este exact ce vând ei aici. Și indecizia mea e cauzată fix de asta. Lungimea e ok, buzunarele îmi plac. Aici în talie, uite, mi-am luat 36 dacă interesează pe cineva. Deci în cazul în care voi nu sunteți pe ideea asta de volum și mult material, poate vă place. Dar în cazul meu, cred că mi-ar fi plăcut să fi fost atâta. Ar fi fost mult mai bine, pentru că mie îmi plac în general fustele de genul ăsta și chiar dacă sunt minionă, îmi plac lungimile, cam așa, 7x8. Și arată bine, dar... aici nu mă simt eu foarte convinsă. Ok, lăsați asta, trecem peste. Dacă vreți să mă ajutați cu un comentariu și o părere, să rămână boda proste. Dar, ceva ce va intra sigur în holul nostru de toamnă și o să vă arăt acum, da, o să vă arăt și atunci, mai în detaliu, este nebunia din cutia asta. Am aici o pereche de cizme care mi-a sosit săptămâna asta de pe Vestiar Colectiv și care îmi plac de mor și vreau să vi le arăt exact așa cum am spus, ca un mic teaser, că sunt într-adevăr niște treburi... Oh! Ta-da! Ce tocau astea nenică! Mi-a picat pe ele de mult, le-am văzut de niște luni, de zile
Și mă tot uitam și mă tot foiam și nu le-am luat, că na, era vară, zic, ce Dumnezeu, m-a pus, mi-au cizme de acum, cu toate că omul înțelept, știți voi cum se zice. Dar am văzut că nu le-a cumpărat nimeni, sunt și în mărimea mea și m-am tot foit pe lângă ele și mi-am zis, băi, oricum a venit toamna, acum pot să zic că am și o justificare. Am prins și un cod din ăla de reducere, că v-am povestit, e o vestiar colectiv de foarte des chestii din astea. Și am zis, hai frate, să-mi fac curaj până la urmă, că vor fi clar super mișto pentru toamnă și super mișto și pentru holul nostru. Așa încât atunci când îl voi filma, o să fac și ținute cu ele și o să le vedeți stilizate, dacă vreți, sau mă rog, încorporate niște ținute. Dar pentru moment, Doamne Sfinte, mi-au plăcut teribil, am senzația că ar fi o brățară aici, cea pe care calc, adică tocul efectiv, și să știți că e foarte solidă, pentru că le-am probat și aveam cumva așa curiozitatea asta, zic, mamă, nu se frâng sub greutatea corpului meu? Nu. Nu știu cum sunt gândite, cum sunt făcute, dar mi se par geniale. Și sunt din astea care vin peste genunchi. Deci, pentru înălțimea mea, cum să vă spun, trec bine de jumătatea coapsă, știți că sunt foarte înaltă. Trec bine de tot. Deci sunt și foarte sexy. Dar tocul ăsta mi-a pus capac cu totul și abia aștept să fac holul respectiv și să vi-l arăt pe de-a-n trecut la pachet cu celelalte piese pe care le-am găsit. Și vorbind de fashioneli, n-aveți idee cât de mult îmi doresc să duc cadrele astea metalice de aici, mă rog, să le golesc mai degrabă și să pun hainele la locul lor, adică în dressing, unde chiar le este locul. Toate astea sunt acolo în dormitor, ele acolo au stat un an, bine mersi. Și când ne-am apucat acum de renovare, crezând că o să dureze mult mai puțin, adică v-am povestit tot vălugul cu domnul Florin, ne-am lăsat aici. Că am zis că o să fie o chestiune temporară, numai că ne-am întins mult mai mult, tocmai din cauza problemei ăleia, n-am terminat nici până în momentul de față și eu ca să ajung să mă machiez, cum să vă zic, mă strecur așa, am un miculoar. Dar toate astea, claie peste grămadă, nu mă ajută nicio formă, oricum trebuie sortate și ele pentru că sunt foarte multe haine de vară aici care nu-și mai au rostul. Uite, de exemplu, că am văzut acum umărul ăsteia. Asta e rochie cu spatele gol, cu imprimeu de vară, cu de la larg, cu fustă foarte largă, nu mai are nicio treabă. Oricât mi-aș dori eu, nu mai are nicio treabă. Acum este de catafele, de brocart, de mătăsuri și altele de genul. Nu pot să zic că este toamnă 100%, dar să știți, se simte clar. 100% se simte o schimbare în aer și nici nu mai am chef de ele, nici nu mai am poftă, haz, nu știu, merde de cu totul alte povești. Adică vreau de-astea și de-astea. Și nu neapărat de astea. Astea la anul. Și cred că din momentul în care voi duce hainele înapoi la locul lor, o să mă apuc și de o mică reorganizare aici, un soi de declutter dacă vreți, ca să scot ce nu mai e de purtat. Adică sunt foarte multe coșulețe de rafie, de paie, poate le vedeți, pălării în partea asta, care trebuie puse la păstrare, că nu mai este cazul nicio formă. Și aduse în față astea, care fac tranziția între vară și toamnă. Pe aici ar mai fi așa niște băscăli, niște chestii, încă nu e vremea lor. Dar nici cu pălărie de paie nu mi se pare că mai este încă cazul. Și hai să vă arăt în dressing cam care e situația actuală. Dar, până la dressing, care este încoace, să vedeți parchetul, pentru că am terminat cu el în sfârșit. Deci parchetul este finalizat. Suntem în punctul în care trebuie să punem plintele. Nu le avem încă, posibil să mergem chiar astăzi după ele și vă iau cu mine dacă este cazul. Dar, una peste alta, am încheiat cu tot ce a însemnat parchetare. Deci camera asta nu mai are mochetă, nu mai are șapă, în stadiu de față se prezintă, logic că vom face curat, dar vrem să terminăm și cu plintele. Și după să strângem toată tărășenia care este întinsă pe aici. Ce a fost problematic a fost cu zonele de genul ăsta, vedeți? Tic, pentru că au trebuit făcute niște decupaje și plăcile de parchet pe care le-am luat noi nu au fost standard. Probabil că ați văzut și în vlogurile anterioare dacă ați urmărit. Și a trebuit totul măsurat, bibilit. Inițial bufantul a făcut niște chestii din mai multe bucăți, numai că am ajuns până la urmă la concluzia și mă rog, eu am insistat mai mult, că nu e ok să avem câte trei plăcuțe ca să facem, știi, o bucată atâta, tâc. Și am zis, mă, oricum asta e o chestie pe care o facem o dată în viață, cel puțin eu așa o văd. Nu vreau să fie făcut doar de dragul de a cârpi, de a salva o placă de parchet în plus, să fie făcut, nu știu cum, cu adunături, cu mai multe chestii îmbinate, că n-are sens. Acolo unde chiar se poate, n-are rost. Hai să tot avem parchetul ăsta, n-am mai cumpărat în plus. Așa că a scos bucățile alea care erau îmbinate cumva și a pus plăci întregi, cam pe peste tot. Și eu zic că arată foarte bine. Și de îndată ce o să punem și plinta, vă dați seama că nu o să se mai vadă chestiile alea pe acolo.
Deci, super mulțumită sunt. L-am mai lăudat și în clipurile anterioare, dar simt nevoia să o fac din nou, pentru că a făcut o treabă foarte bună. Foarte, foarte bună, arată super, n-am niciun fel de obiecție. Bineînțeles că a mers și mai repede și i-a fost mult mai ușor decât la parchetul pus în V, pe care îl avem în birou, și eu cred că se potrivește foarte bine. Iar pentru dressing, fac. Aceeași situație este că avem nevoie de plinte. Și aici era într-adevăr parchet înainte, dacă vă aduceți voi aminte. Nu știu care a fost logica la momentul la care a fost construită casa asta și dormitorul, zona asta, dar ideea e că dressing-ul avea parchet, în timp ce dormitorul nu avea. Dormitorul era cu mochetă și se întâlneau ciudat aici. Și bineînțeles că la momentul la care ne-am făcut noi planul și a intervenit discuția asta cu domnul Florin la vremea respectivă, dânsul ne-a întrebat, dar nu vreți să puneți parchet și acolo ca să fie de colo până acolo, să fie coeziv? Și am zis, da, dacă tot ne apucăm acum, așa încât a scos parchetul respectiv. Și asta e un lucru bun până la urmă, dacă stai să te uiți și să te gândești, este foarte bine pentru că e pe de-a întregul. Aici, nefiind ușă care să se închidă, n-ar fi fost un prag acolo, știi, cumva ca o conectare și s-ar fi văzut că este o discrepanță și credeți-mă, poate vă și aduceți aminte, parchetul de dinainte n-avea nicio treabă cu asta, era cu totul altceva. Și un alt detaliu pe care l-am rezolvat și o să vă inserez cadrele, mai țineți minte, mă, fetelor și băieților, lustra asta, de când stau cu ea, care anul, când am luat-o și ce voiam de fapt să fac cu ea? Ei bine, lustra asta a fost luată anul trecut prin toamnă, deci are aproximativ anul. Un an întreg în care a stat împinsă până în colțuri diverse, pentru că eu mi-am imaginat-o inițial într-o cu totul altă zonă, în niciun caz aici. Eu o vedeam cumva deasupra unei mese de dining. Mi-a plăcut guloiul ăla, după cum vi l-am mai tot descris, cu auriul din dotare, îmi place lucrătura, adică este o piesă veche, este un vitanș, nu știu exact ce veche are, dar e o piesă veche. Și eu așa mi-am imaginat-o mereu. Și am tot discutat chestia asta cu bufantul, hai să o montăm, hai să o instalăm. Până la urmă am montat cu totul altă lustră în zona de dining și a rămas asta. Și ținând cont că aveam, uite, aia este lustra veche de la foștii proprietari, care nu are nimic, e o lustră ok, dar clar pot mult mai bine de atât, am zis, bă, tot stă lustra aia degeaba. Hai să o punem aici pentru că se va potrivi mult mai bine cu auriul ăla frumos de acolo, mie mi se pare că arată... Într-un fel, este cu totul altceva. Așa încât bufantul meu, meșteros cum îl știm, s-a apucat să o demonteze pe cealaltă și în vreo 10 minute, un sfert de oră maxim, cam așa, mi-a montat-o pe asta. Și dacă n-am inserat cadrele, o să vă arăt. I keep stepping off all times, I'm laughing over. I keep wanting you too long. I keep tripping on myself, thinking you're my lover. I've been waiting too long, honestly, baby, I can't tell you why we can't be standing by each other's side. I wanna know my true feelings inside. Give me some time. Oh, we'll bring it in a simple, simple, simple mind. I guess we'll take it one. Nu o să fie mare lucru pe aici, sunt cadrele metalice unde o să agățăm hainele și atât. Este lustra, podelele și cam aia e tot. Și va trebui să găsesc eu niște jaluzele drăguțe sau nu știu, niște perdeluțe, ceva că n-am avut niciodată puse în camerele astea, nu mi-am bătut capul cu ele. Dar acum, dacă tot facem să fie, hai să facem pe de-a-ntregul, nu doar parțial. Dar mi se pare că și o lustră influențează mult și chiar schimbă destul de tare aspectul. Dar stați, că n-ați văzut nimic încă. Am atâtea planuri și atâtea lucruri care au fost cel puțin demarate săptămâna asta, încât trebuie să mă opresc pe scări doar ca să vă arăt stadiul holului. Ca să vedeți cam ce e întins pe aici și de câte lucruri m-am apucat deodată. Nu știu câte o să reușesc să finalizez în vlogul ăsta, dar am noutăți aproape pe toate planurile și inclusiv cu tablourile, de care abia putem să ne mai ferim. Trebuie să facem slalom printre ele. Da, iată, asta este doar o mică parte a ce a fost de fapt întins pe aici în cadrul ultimelor zile, rândul tablourilor fiind până undeva în zona asta, doar că v-am zis, era periculos, că puteam să ne împiedicăm, să călcăm pe ele, nici n-aveai loc să treci, așa că le-am mai repoziționat un pic, le-am mai făcut pachet, am mai sortat între ele,
Ideea fiind că vreau să le pun pe perete, că nu se mai poate, stau claie peste grămadă de atâta timp și vreau în sfârșit să mă apuc de ele și cu cât o amân mai mult, cu atât evident o să mă întind mai mult cu toată povestea. Și am demarat socoteala și hai să vă și arăt ce și cum am de gând să fac. În principiu, cu oglinda asta n-am făcut nimic. Știți că vă zisesem la finalul vlogului anterior că încercăm să aducem pe cineva, să ne ajute, să o cărăm. N-am reușit să aducem pe nimeni, adică nu s-au legat planurile. Era și weekend, duminică, e greuț așa, știi, să găsești pe cineva care să fie dispus să vină. Dar mai încercăm, deocamdată am lăsat-o aici și până la urmă o vom muta. Nu știu să vă zic exactitate când, cum, dar o să o mutăm. Și toate astea, fete și băieți, sunt tablourile mele pe care le-am adunat de-a lungul anilor, de-a lungul excursiilor și cumpărăturilor, atât în târguri cât și online, care trebuie și ele să fie agățate. Și să știți că a fost un exercițiu foarte interesant pentru mine, întinderea lor în stilul ăsta. Ele, mă rog, și cele care sunt dincolo, că mai am câteva și pe acolo, undeva prin sufragerie, dar a fost un exercițiu foarte interesant pentru că mi-am dat cu atât mai mult seama ce mă atrage, trecând de portrete, evident că pe ele este focusul, dar așa, din punct de vedere al culorilor, din punct de vedere al subiectelor, e plăcut să le vezi pe toate la un loc și să le grupezi și încercând să le găsești cât de cât un numitor comun, pentru că așa îți dai seama de lucrurile care te atrag involuntar neapărat, că astea nu sunt niște chestii pe care eu mi le planific, zic, frate, mă duc acolo chitită numai pe portrete și dacă văd altceva, nu iau. Nu, pentru că uite, dacă vă uitați, cățeluș, ăsta l-am luat de la Târgu de Vechituri din Brașov, ăsta l-am luat pentru ramă, recunosc, cu motivele astea florale, adică este un, vreți zic, portret. Nu, este un buchet de flori foarte frumos, pe care pentru ramă l-am luat. Aici este un print al unui peisaj de Van Gogh. Încoace, am luat chestia asta pentru ramă, recunosc, dar s-ar putea să fac totuși ceva cu ea, că mă gândesc că ar putea să meargă în bucătărie. Aici este un peisaj căruia trebuie să-i pun eu ramă. Și tot așa, și tot așa. Acolo, în dreapta, este casa din Cotrocen, la care visam eu, Vila Eugenia, dacă mai țineți minte. Mi-a plăcut tare mult casa aia și în continuare oftesc când trec pe lângă ea, pentru că tot părăsită este. Și cred că merită o soartă mai bună, dar în fine, iarăși mă adâncesc în tristețuri pe care nu am cum să le rezolv, că nu depinde de mine. Și la momentul la care tot mă obseda pe mine casa aia și expuneam foarte des această obsesie, Timbalaban, o domnișoară din Timbalaban a fost foarte drăguță și a pictat chestia aia pentru mine și a rămas și vreau să o expun pe undeva, nu știu exact unde. Iar ăla este un poster pe care l-am luat din Amsterdam. Deci tot așa, subiecte cât mai variate, cât mai diverse. În partea asta, domnițe, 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 domnișoare, domnițe de tot felul. Iar aici este o categorie un pic mai specială de tablouri, relativ mai pretențioasă, relativ mai delicată, nici nu știu cum să pun problema. Deși nu e vorba neapărat de valoare, pentru că, uite, ăsta de aici din stânga este un print. E print pe care l-am pus eu în ramă, nu valorează mare lucru. Asta cred că ar trebui curățat, săracul, domnița asta pe care am luat-o de la târg. Trebuie să le găsesc un loc bine gândit. Și zic că trebuie să fie bine gândit, pentru că în tot jocul ăsta al meu mi-am dat seama că nu e o chestiune atât de simplă. Adică nu pot să le pun claie peste grămadă, unul lângă celălalt, doar atârnate pe un perete. Ok, ai peretele și poți să încerci o chestie din asta foarte jucăușă, așa la ghici, hai să vedem ce iese. Dar am încercat pur și simplu să fac niște simulări, să văd, bă, cum ar arăta dacă pun aia cu aia și aia lângă aia alt. Bobiță, nu merge, nu arăta bine, adică mă uitam la ele și zic, wow, mie îmi plac astea separat, luate individual, dar dacă le pun unul lângă celălalt, arată rău de tot. Imaginați-vă, de exemplu, unul dintre portretele alea, Arsenie Boca, poftim, care, știți, este acel portret foarte serios, în culori foarte întunecate, cu gri, cu negru, cu maro, e seriozitatea totală. Și să pui lângă ăla peisajul cu grâu, cu bleu, păi n-am nicio treabă una lângă cealaltă. N-au treabă din punct de vedere cromatic, n-au treabă din punct de vedere al formei, structurii, subiectului, nimic, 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 nimic nu se potrivește. Și da, o să-mi ziceți, păi da, se creează un contrast în felul ăsta. Nu cred că e bine, nu știu, mi se pare că nu e contrastul care trebuie. Adică nu au efectiv niciun punct comun, nimic, nimic, nimic. Și când am făcut testul și simularea asta, mi-am zis că trebuie să fiu foarte atentă, pentru că astea sunt cuie care se bat în pereți sau dibluri care se vâră în pereți și dacă mă apuc să fac asta și după aia să mă trezesc că e ca dracu și merg pur și simplu la ghici cu ele, o să regret.
Și o să fie ceva, poate nu iremediabil, că n-am, mai astup găurile alea, dar de ce să muncesc dublu? Așa că, pe parcursul ultimelor zile, am tot mutat și am tot sucis tablourile astea unele lângă celelalte. Mamă, deci mă luase durerea de cap la un moment dat, dându-mi seama că nu reușeam să găsesc formula perfectă pentru fiecare. Și știu că v-am promis că o să începem cu scara, sau mă rog, v-am promis, am zis că cel mai probabil scara va fi prima, pentru că eu acolo am vizualizat mediul perfect, ideal, cu tablouri și va fi cu siguranță. Dar vreau să mai fac o chestie, mi-am dat seama că mai este un loc care arată ok, dar care ar putea arăta mult mai bine și care ar putea beneficia de pe urma poziționării unor tablouri de genul ăsta. Adică, fix peretele ăsta unde am probat mai devreme fustoaca. Peretele ăsta a rămas alb pentru că mi-am dorit eu accente colorate. Cu turcoaz, cu bluul ăsta, verde, vedeți, și așa mai departe. Dar, după părerea mea, tot spațiul ăsta de aici poate fi exploatat bine și frumos, că este detai suprafața. Și cred că ar merge inclusiv un corp de mobilier pus pe peretele ăsta. Însă nu-mi doresc să aglomerez mai mult. Mi se pare foarte bine cu canapeluța aia lăsată acolo. E și confortabilă, vedeți, mai întind haine pe ea. Nu știu, ne mai bem cafea câteodată aici sau, mă rog, eu lucrez și bufantul stă acolo pe canapea și mai vorbim mai una alta. Deci îmi place canapeluța acolo. Dar tot peretele ăsta gol, eu cred că ar putea arăta mult, mult, mult mai bine cu niște tablouri. Și singurul lucru de care ar trebui să țin cont, de altfel putând să umplu toată asta, toată, că mi-o permite, spațiul chiar mi-o permite, dar singurul lucru de care trebuie să țin cont este aplica. Ce va rămâne acolo arată foarte bine și chiar cred că poate da o tușă interesantă printre marea de tablouri, sau mă rog, vedem câte vor fi până la urmă, cred că poate arăta interesant să... și le-ar și lumina cumva drăguț, presupunând că punem tâc în jurul ei cumva. Și ca să vă arăt la ce formulă am ajuns într-un final, după ce le-am luat, le-am sucit de un milion de ori, trebuie să purced cu aplica, pentru că ea este singurul element statornic ce rămâne acolo și în jurul căruia trebuie să mă concentrez. Și ca să nu mai dau jos aplica aia de acolo și pentru că nu am o alta de rezervă, m-am folosit de o hârtie de genul ăsta, pe care am poziționat-o, uite așa, și am încercat mai departe să îmi imaginez cum le-aș așeza în jurul ei. Și am ajuns la următoarea formulă. Poate veți sesiza că sunt niște elemente comune aici. Nu știu cum vi se par, adică sunt detalii pe care poate nu le observați decât dacă vă stoarceți un pic creierii sau din contră, poate că aveți ochiul foarte bine format. Dar vă zic eu că aici a fost gândită treaba, nu le-am trântit pur și simplu și am zis hei, hai să vedem care merge cu care. Și elementul comun, cel mai comun între toate, îl sesizați? Vă zic eu, elementul comun este universul feminin. Dacă vă veți uita la toate cele 2, 4, 6, 8, 9 tablouri pe care le-am așezat, veți sesiza că sunt numai siluete feminine. Nu pentru că acolo va fi dressing sau pentru că este doar spațiul meu sau că e o chestie așa intimă, dar m-am gândit că îmi doresc să am un perete, cel puțin la momentul ăsta, dacă o să mai adaug pe parcurs, vedem. Cel puțin la momentul ăsta, să am un perete unde să fie domnițe, domnișoare, mai ales că majoritatea portretelor mele sunt cu domnițe și cu domnișoare. Și este un mix cu de toate. Nu sunt doar picturi, nu sunt doar căpățâni, nu sunt doar opere, mă rog, lucrări clasice, sunt de toate pentru toți, să zic așa. Avem o dată, și cred că ăsta este focusul, punctul central, avem acest portret care a fost curățat și ce am scos de pe el? N-aveți idee ce am scos de pe el, săracul? Portretul ăsta, pentru care recunosc că mi-ar plăcea altă ramă. Doar că, din păcate, nu am una pe măsura lui la momentul actual. O să mai dureze, probabil, până o să găsesc, dar o să vină și ea la timpul ei. Nu este în condiție perfectă, are câteva mici bubițe, este și el avariat. Vedeți, acolo, la ochișor, poate aveți senzația că e o lacrimă, dar nu. De fapt, este jupuită vopseaua. Nu mai are. Și vă dați și voi seama de ce este ea vedeta. În primul rând, datorită culorilor, pentru că sunt mult mai vii. Este și tabloul care ocupă cel mai mult, între celelalte are cea mai mare ramă, așa că ea este regina, iar restul, mă rog, și restul arată foarte bine, dar acolo cred că este focusul, cel care ți atrage cel mai mult atenția. După care avem aici, odată, o schiță cu domnița asta luată tot de la târg, o schiță în creion. Asta este și ea o schiță foarte veche, foarte, foarte veche, o aveam eu încă de când eram la apartament, le-am luat de la cineva de pe OLX, pe ea și încă altele. Și știu că a fost o dezbatere atunci în comentarii referitor la semnătură, pentru că vedeți, scrie Carmen Silva.
dar nu cred că are nicio legătură cu cine ați sugerat voi, cred că pur și simplu a fost ceva. Nu știu, nu, sigur nu e ceva cu valoare istorică neapărat. Dar este o schiță frumoasă, este o schiță destul de veche, scrie acolo 1938 și chiar cred că este autentică și îmi place tare mult și mi-am zis că o să arate bine lângă cealaltă. Deodată cu ea, adică de la aceeași persoană, am cumpărat desenul ăsta cu balerină, care tot așa este în creion făcut, nu știu dacă are același autor, dar a fost luat de la aceeași persoană care l-avea de mult în familie și mi-a și povestit la momentul respectiv. Aici ar părea o schiță în creion, dar de fapt este un print și mi se pare frumoasă ideea. În partea asta aici este un desen cu markerul făcut pe carton, nu știu exact ce ar vrea să fie. O chestie aproape abstractă, aproape clasică, nu știu, mi-a plăcut efectiv. L-am găsit la târg, am dat vreo 30 de lei pe desenul ăsta, mi-a plăcut și rama, mi se pare că este înrămată foarte frumos treaba și îmi dă și un pic ideea de modern, de contemporan. Pentru că restul tablourilor sunt relativ clasice, sunt relativ tradiționale. Dacă te uiți la ăsta așa, parcă e un pic mai abstract, mai modern, mai sparge un pic rutina sau, nu știu, clasicul ăla despre care spuneam. Și tot așa, cred eu că sparge drăcia asta. Aici este un contrast și un mix, un risc, dacă vreți, pe care mi l-am asumat, că interiorul ramei ăsteia este, de fapt, un poster de la H&M. Și vi l-am arătat eu la momentul la care îl cumpărasem, tot așa a fost o chestie de câțiva zeci de lei, că mi s-a părut interesantă combinația, pentru că e verdele la cu roz și de asemenea mi s-a părut interesant ce poartă tipa, că am și eu o fustă exact ca aia, am pantofi exact ca aia și cumva am rezonat cu imaginea și de asta am cumpărat-o. Și bineînțeles că a venit fără ramă, rama i-am atașat-o eu, fiind luată tot de la târg și mi se pare foarte frumoasă. Mi se pare un contrast foarte plăcut. Și tot pe același principiu al contrastelor a mers, în ideea în care, uite, de exemplu, avem pe doamna asta aici, care probabil că nu mai există de mult săraca, este o fotografie veche de prin anii 20, care a aparținut tot așa unei familii, în fine, a vrut să scape de vechituri. Mie mi se pare foarte frumoasă, chiar dacă nu știu cine e, da, n-am o problemă atât din cât îmi plac. Nu mă deranjează cu absolut nimic, că e artă până la urmă, nu trebuie să fie fix oameni pe care îi cunosc. E, având în vedere că tabloul ăsta este mult mai serios și este și alb-negru și că undeva, uite aici, în partea de sus o avem pe această domniță, nu știu, curtezană, ce-o fi fost dânsa cu toate crinolinele și părul ăla uriaș pe care îl poartă, m-am gândit că sparge puțin din clasicul ăsta și din seriozitate să o avem pe duduia asta tolănită cu picioarele în sus, așa căzută pe canapeaua respectivă. Și aici cu treaba asta un pic abstractă, cred că este o combinație foarte interesantă, dar numitorul comun îl vedeți, deci este univers feminin și în principiu detalii cu auriu. Majoritatea ramelor au auriu în ele. Dar să nu credeți că am terminat, ar fi prea simplu. De fapt, mai este un pas în toată distracția asta, trecând normal de cuie, tibluri și toate cele, dar doar așa, ca măsură de siguranță, să fiu eu 1000% sigură că e bine ce fac. Am văzut o șmecherie pe Pinterest pe care chiar vă recomand pentru că am aplicat-o deja la momentul la care am poziționat oglinda în băița cu cocor, dacă țineți voi minte. Nu știu dacă ați urmărit vlogul ăla sau dacă ați urmărit pe Instagram, ideea e cam aceeași, că înainte de a bate efectiv cuiele sau diblurile în perete, ne-am folosit de un mulaș din ăsta de hârtie, exact așa, decupat fix pe dimensiunea oglinzii pe care l-am pus pe perete. Și nu știu dacă, uite, vedeți găurile astea două, pentru că exact asta este hârtia. Mă vedeți acolo, da? Am făcut. Așa. E, exact găurile astea au fost date în perete cu hârtia prinsă de el, astfel încât să vedem exact unde vine oglinda și să ne dăm seama dacă e bine să fie pusă acolo. Și asta este o chestie pe care am învățat-o de pe Pinterest. Deci, practic, pentru orice fel de perete unde vrei tu să agăți, fie oglinzi, fie, nu știu, aplice, lumini, tablouri și așa mai departe, este bine să faci un test înainte. Asta în cazul în care îți pasă, dacă știi sau nu ești 100% sigur pe tine. Dacă știi că o să fie bine, n-ai nevoie de pasul ăsta, dar eu zic că este ceva înțelept de făcut. Și, practic, să decupezi dimensiunea tabloului, aplicăi, nu știu, luminii și așa mai departe, să decupezi exact dimensiunea aia și să o atașezi cu un scotch sau ceva provizoriu pe perete și în felul ăsta o să fie mult mai simplu să vizualizezi dacă într-adevăr arată bine pe peretele respectiv. Pentru că una este să le văd întinse aici, pe jos, și alta este să le văd efectiv pe perete.
Și decât să mă apuc să bat cu ele sau diblurile în perete, să le atașez și după aia să mă prind că știi, totuși, parcă nu e perfect, mai bine să pun întâi astea și abia după să le prind. Plus de asta că mă va ajuta la poziționarea lor, adică nu risc, știi, să le pun pur și simplu, hei, lasă, bat eu un cui și după aia îl văd pe următorul, că e posibil să fie strâmbă, e posibil să nu îl așez bine, să nu le distanțez cum trebuie. Și cred că toate astea sunt detalii care contribuie la un aspect armonios și trebuie luat în calcul. De asta zic că nu e atât de simplu. Știi că le vezi așa niște tablouri, alamdala puse acolo, te gândești, da, mă, bine, le-a luat, mi-a picat la mână, a bătut niște cuie și s-au potrivit. Mm-mm, nu cred că e chiar atât de simplu. Și astea sunt chestii pe care nici eu nu le-am știut, le-am învățat de la alții mai deștepți, ca mine. Așa că am luat hârtie. Ta-da! Este hârtie din asta specială pentru meșteșuguri. Cred că exact așa îi zice, craft paper ceva. Și hârtia asta e ca o hârtie de copt pe care o să întind eu, nu știu dacă aici sau sus, vedem. O să o întind, după care o să pun tabloul peste, folosindu-mă de marker care e acolo în spatele meu, o să trasez conturul, după care o să decupesc cu foarfeca și o să am exact dimensiunile astea, după cum urmează. Întrerupem lucrările că trebuie să mergem la dedeman ca să se bufănțime. Acum și caies, trebuie doar să mă încalc, să scap de papucii de casă, iar ce vedeți în spatele meu acolo o să strângem după că oricum n-am terminat, dar să încercăm să fim productivi. Până când ies însă, profit de moment, de ocazie, ca să adresez o întrebare. Știe cineva dacă există vreo soluție magică, vreun lichid minune, vreun produs, wow, care să mai scoată vreun pic fața oglinzilor ăstora vechi? Am problema asta, cum este și firesc, în principiu cam cu toate oglinzile mele care au o vechime, care sunt afectate de timp, iar asta are mai bine de 100 de ani, așa este ea, nu am intervenit în nicio formă, nici asupra ramei, nici asupra oglinzii, nu i-am făcut nimic, am agățat-o pe perete și atât, nici măcar, că de fapt este sprijinită. Dar dacă puteți voi observa, are niște imperfecțiuni, care sunt firești, judecând după etatea pe care o are. M-ar interesa însă dacă aveți habar de vreo chestie care să nu implice mers la geamgiu sau să vină el sau nu știu, o chestie din asta, dar dacă există vreun produs care să ajute un pic cu luciul ăsta, cu partea asta de suprafață, pentru că nu e o chestiune care să țină de clean sau de, mă refer la produs, la produse din astea care curăță geamuri și oglinzi. Cred că trebuie ceva mai deștept de atât. Și n-am folosit niciodată un produs destinat special oglinzilor și mă întrebam, știindu-vă, fete și băieți deștepți mai pricepute și mai pricepuți ca mine, mai ales în astea ale casei, dacă aveți voi habar de vreun produs special dedicat oglinzilor ăstora, nu știu ce am zis, dar înțeles, care au, uite așa, tot felul de pete, striații, chestii din astea care vin din oglindă, oglindă. Altfel, rochiț alb de la Zara, mă bucur de ea cât timp mai sunt încă niște temperaturi așa semi-văratice. Și mă duc să mă încalz, că sunt sexy, în papuci. Dar pentru că sunt totuși 29 de grade afară, o să fiu sexy nu în papuci, ci în sandale cu albinuțe, pe care nu știu dacă le vedeți. Astea sunt alea pe care le avem noi în sufragerie, în hol și în birou. Tot astea sunt, doar că le-am vopsit noi cu bleu. Și sunt 69 de lei per plintă de 2,20 m. Doar că nu cred că o să luăm tot de astea. Nu pentru că nu-mi plac, însă sunt un pic prea late pentru camera asta. Nu știu de ce, le văd ca fiind un piculesc cam late. Ar mai fi astea o variantă care ar fi puțin mai scunde, dar vedeți, nu mai iau bucățica asta. Așa că ar fi ceva așa posibil, tot așa cu striații, dar mi se pare tot plată și e plasticoasă, sau, uite astea, din MDF, ce e ăsta? Da. Cred că ceva de genul.
49,90 ar fi astea. Bucata. Sau dacă nu, ar mai fi varianta asta la 38,90. Dar tot așa, e ceva plasticos, o... ceva. Bine, nu că MDF-ul ăla ar fi prea lemnos. Habemus plinte! Asta albastră, sunt privată de diferența de înălțime. Pam, pam! Iată cele două plinte. Asta este cea pe care am luat-o, evident, cea albă, mai micuță, mai scundă, în timp ce aia din dreapta este exact cea albă înaltă pe care v-am arătat-o mai devreme, doar că noi am vopsit-o în turcoaz și știți toată povestea cât am tras cu plintele astea și pe care le avem momentan în birou. Doar că de data asta noi o să punem așa, până la urmă. Și știți că ziceam că nu vreau plinta albă, că nu mi se pare că merge? M-am răzgândit. Până la urmă o să facem plinta albă și cred că ușile o să fie tot albe. Bine, mai vedem, dacă ne mai răzgândim de 5.000 de ori, n-ar fi exclus, dar momentan, cred că rămânem pe albul ăsta, așa. Uite, și de la distanță, mi se că arată bine așa, arată destul de curat. Aici, oricum, nu se vadă mare lucru, pentru că vor fi rochiile mele care atârnă. Dar e bine să fie pusă și să arate cum trebuie, pentru că acolo unde se întâlnește parchetul cu peretele, na, e firesc să mai fie mici bubițe. Uite, cred că pe partea asta se vede mai bine. Am nevoie să mătură aici. Ok. Aspirator sau mătură? Cum e mai bine? Nu vrei să scoatem toată distracția asta? Patent, șurubelnițe, piulițe? Adică eu zic că trebuie măturat tot. Și scos tot. Dimineața la cafeluță cu plintele puse. Nu v-am mai arătat aseară pentru că nu avem lumină, în mod evident, și în dimineața asta când m-am trezit, mă rog, când am intrat aici mai degrabă, am avut senzația că am lăsat lumina aprinsă peste noapte. Dar ce să vedeți, nu. De fapt, este soarele ăsta blând al toamnei, care sper să ne țină cât mai mult. Sper să avem o toamnă luminoasă, să nu fie din aia întunecată cu mult gri și ploaie. Pentru că de-ar fi așa, să rămână așa, chiar nu cred că m-aș mai plânge atât de mult de scăderea zilei și de frigul care urmează. Mă rog, ideea este că arată bine plintele astea, dar să știți că a fost cu cântec. Și va trebui să facem retur la restul, pentru că ne-am păcălit. Adică ar fi fost prea simplu, dacă ne descurcăm cu astea din start. Acum, problema nu este în binarea aia. Vedeți că aia nu deranjează atât de mult, oricum vor fi hainele până jos, deci nu o să fie o bubă. Dar s-au dovedit foarte greu de tăiat, pentru că partea din spate, într-adevăr, este MDF, dar vedeți voi, uite, uitați așa, să pun eu, deci tu ca să vedeți calmea, vedeți voi bucata asta care începe de aici, din zona asta, deci pătrățelul ăla, sau mă rog, mai degrabă dreptunghiul ăla, e, bucata aia este plastic atașat peste MDF și l-a tăiat, s-a dovedit a fi un coșmar, pentru că nu se taie, crapă, efectiv. Așa încât am convenit cu bufantul să lăsăm pentru camera asta, ținând cont că nu o să se vadă, nici n-am sesizat că aveam plinte aici până la momentul la care nu le-am dat jos, să lăsăm pentru camera asta așa, iar pentru dormitor, unde o să fie cu totul altă poveste și vrem totuși să arate bine, să facem retur la cele pe care le mai avem și să luăm din lemn. Nu știu acum exact la care vom rămâne, dar este o lecție de învățat și pentru noi și pentru voi, că până acum noi nu ne-am lovit de asta, poate voi știați deja, da? Eu îmi fac datoria, că m-ar fi ajutat să știu.
Că uite, alea care sunt din plastic nu se taie cum trebuie. Și este foarte dificil în colțuri, de exemplu, sau chiar și în zonele astea unde plintele trebuie să se întâlnească. Pentru că nu se vor întâlni așa cum trebuie, căci acel plastic crapă și crapă urât. Nu știu cum a reușit până la urmă, le-a chituit acolo, le-a lipit cumva. Na, atâta s-a putut. Aici e ok, adică așa de la distanță nu deranjează foarte mult, dar este o lecție de învățat pe viitor. Nu mai luăm niciodată plinte din plastic. Altfel, pot să zic și eu că, măi, am isprăvit o cămăruță. Aici chiar este gata. Mai trebuie curățate podelele, pentru că este lipici din ăla întărit și ce mizerie a mai rămas. Am dat eu cu mătura ieri, dar na, mai e nevoie de o curățenie, un mop, ceva strajnic așa cu abur. Și din momentul în care am terminat cu asta, putem să aducem hainele și gata. Dar aici chiar e gata. În partea astălaltă vorbim de o cu totul altă poveste. Așa, mă mențin în formă. Nici nu știți ce exercițiu fizic este să te întinzi, să lipești toate astea pe perete. Dar, lăsând gluma deoparte, vreau să vă port un pic prin pașii Dudei, ca să și înțelegeți care este logica. Astea le-am decupat de ieri, după cum ați văzut. Și, bineînțeles, contururile lor, cred că se sesizați și voi, nu sunt foarte precise, nu sunt foarte exacte, nici nu trebuie să fie. De altfel, nici lipitul ăsta pe care l-am făcut eu nu este la dungă, nu este la linie, pentru că la momentul la care vei atașa tabloul, nu mai are nicio relevanță ce și cum ai pus acolo. Ideea cu aceste hârtii este doar cât să poți vizualiza dacă arată bine, dacă este formula pe care ți-o dorești, înainte de a te apuca, așa cum am spus, cu dibluri, cuie și așa mai departe. Și eu zic că arată bine. Ce va trebui însă să fac eu pe viitor și voi face, dar deocamdată este suficient, va fi să continui în partea aia. Pentru că aici sunt destul de bine, oglinda asta nu cred că va rămâne, asta vedem pe parcursul timpului, dar ce m-a interesat pe mine, întâi de toate, era să acopăr zona asta de aici. Deci cumva focusul este aplica și în jurul ei să fie tablourile. Și peretele fiind de natura asta, îmi permite să mă mai duc un pic în partea dreaptă, dar aia o să fie la timpul ei, când noi mai găsim tablouri, adică nu mă aleargă nimeni. Deocamdată doar decorând spațiul ăsta, chiar și așa cu hârtiile, mi se pare că umple foarte mult camera. Distanța e bună față de canapea, deci nu mă încurcă cu nimic, ba chiar aș putea să mă duc un pic mai sus, dacă aș vrea, cu alte tablouri mă refer. Dar pentru moment eu zic că este destul de bine. Va trebui de acum însă să fiu atentă și să măsor foarte precis, de asta am adus bolobocul, poate îl vedeți, să măsor foarte precis din momentul în care voi da prima gaură, pentru că le voi da eu. Am scula necesară, dibluri și toate cele jos să mă ocup eu. Din momentul în care am pus primul tablou, va trebui să măsor în așa fel încât să fie exact, să se potrivească dimensiunile cu celelalte, nu la dungă, nu perfect, că nu o să stea nimeni cu rigla să măsoare, să vadă dacă distanța este fix aceeași acolo comparat cu cea de acolo. Și sesizați poate că pe fiecare dintre ele am avut grijă să scriu câte ceva, să fie câte o informație care să-mi indice mie ce tablou este ăla, pentru că unele dintre ele au dimensiuni similare și vreau să fie exact formula pe care am gândit-o eu inițial. Și am aici balerina, în partea asta portretul din 38, portretul din 78, portretul albastru, Leonardo aici, abstract, foto alb-negru, pantofi tolăniți, iar acolo am scris Madame. Și ceea ce vedeți acolo în reflexie, în oglindă, sunt cele două trepiede, pentru că încerc să filmez în paralel și pentru Instagram și nu pot să mă folosesc de aceeași filmare. Deci, practic, eu trebuie să fac chestia asta de două ori. Hello! Trebuie să filmez chestia asta de două ori, să repet ceea ce filmez odată, pentru că Instagram-ul este pe format vertical și ce fac eu aici cu voi pe YouTube este pe format orizontal și nu pot folosi aceeași filmare. De asta sunt cu ele și mi-a de două ori mai mult decât mi-ar lua în mod normal. Că, na,
Dacă vreau să pun și acolo, trebuie să fie la dublu. Deci hai, că avem treabă! Toate căldurile, dar cred că am eliminat la apă, de asta mai prind și părul, pentru că am transpirat în ultimul hal. Au trecut câteva ore, tot mai am și nu vă spun ce mi-ocupă cel mai mult. Cred că vă dați seama și singuri. Dacă aș fi știut că este atât de greu de găurit pereții ăștia, să dea naiba ei dacă nu mă duceam și luam adeziv din ăla pentru tablouri și puneam câte 6 pe fiecare perete al tabloului, spatele mă refer, și ținea. N-am vrut să mă bag la dăia, că am zis, sigur nu sunt buni, sunt prea grele tablourile, o să mă trezesc, o să încadă, o să ieși cheltuiala mai mare, pentru că am văzut că nu sunt foarte ieftini, undeva în jur de 20 de lei unul. Și mă gândeam eu că două n-au cum să țină, deci în principiu dacă pun vreo 4 la fiecare tablou și sunt 9 tablouri, faceți voi calculul, că e o sumă mult prea mare. Dar judecând după cele 4 ore, că de 4 ore sunt aici, e adevărat, doar vreo 3 am stat și am găurit pereții, dar judecând după vreo 4 sau 3 ore de când tot găuresc și mă chinui și mă dor brațele și curg apele după mine, păi mai bine mă duceam, nene, și luam din alea. Sfat, așadar, aviz amatorilor, dacă vă apucați de chestia asta și știți că peretele, sau vedeți din start că peretele nu se găurește ușor, fie bufant, adică, da, asta este, astea sunt condițiile mele astăzi, fie vă ajută cineva. Dacă nu, vă luați, frate, de ăla, de lipit adeziv, nu stai să te chinui. Deci m-a rupt, efectiv m-a rupt bormașina aia. Eu nu sunt plângăcioasă, de fel am toleranță la durere, dar nu reușesc să pătrund în perete, efectiv. Deci dacă nu trebuie să insist și să stau cu ăla, până când am înnebunit, îmi pare rău. Nu sunt vreo pricepută, nu sunt îndemânatică, nu e o chestiune că nu vreau, că mă ambiționez și până la urmă, credeți-mă că o să termin. Dar este ceva, Doamne sfinte. În altă ordine de idei, un detaliu asupra căruia oricum va trebui să mai lucrez, poate observați că, uite, ăla, ăla și ăla au un soi de fundițe, un soi de panglică puse deasupra. Asta pentru că unele dintre tablouri au agățătoarea undeva la mijlocul tabloului, deci presupunând că eu sunt un tablou, unele au un vârf, exact aici și se vede, altele au undeva mai pe spate și nu se vede. Uite cum e ăla de acolo, de exemplu, cum e ăla și sunt cumva deghizate pentru că sunt acoperite în spatele tabloului. Eu chiar nu m-am gândit la chestia asta la momentul la care am planificat toată socoteala și nu mi-am dat seama că pentru acelea care au agățătoarea fix în vârf, adică, știi, exact aici, o să se vadă cuiul și o să se vadă urdibru, șurub, ce Dumnezeul este el. Și m-am gândit ca să le deghizez un pic, deși o să caut eu alte variante, ca să le deghizez un pic, ar fi o idee bună să le pun niște fundițe din alea deocamdată, să se vadă un pic mai frumos, că nu-mi place cum se văd cuiele respective. Poate în timp o să le înlocuiesc cu totul și găsesc niște tablouri care să aibă agățătoarea fix pe spate, sau poate găsesc o variantă să le prind lor agățătoarea un pic mai jos, astfel încât să nu se vadă. Deci nu vreau să vadă cuiu sau diblu ăla sau șurubul ăla, nicio formă. Momentan o lăsăm așa cu fundița. Per total, n-arată rău și deja am pus 6, deci nu vă spun ce mândră sunt de mine, că reușesc să le pun și pe astea. Na, nu este perfect, nu este la dungă, după cum am zis, dar nici nu trebuie să fie, că nu stă nimeni să mă măsoare cu rigla și nici eu n-am pretenții de perfecțiune. Doar că mi-e urât când mă gândesc că le mai am depus și pe alea, dar o să fie satisfacția mai mare la final. Pumnii și lăbuțele strează! Început, aici o isprăvim, suntem gata, cel puțin pentru moment. O să vedem, în timp, ce le mai bibilez, ce le mai așez, o să vreau să mă duc mai departe, să mai continui în partea aia, poate o să mai urc, poate le mai schimb locul, vedem pe parcurs. Deocamdată, ce vreau să fac este să găsesc o soluție pentru cuiele alea pe care vreau să le ascund, pentru dibluri, știți? Adică acolo, vedeți, am pus fundițele, dar nu sunt sigură dacă este chiar cea mai fericită variantă. Însă, așa cum o văd, tan, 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 mi se pare că arată foarte bine!
schimbat iarăși suflul camerei și pare mai mai primitoare. Nu știu, pare mai acasă, mai umană cumva. Pentru mine pereții albi nu sunt neapărat cea mai frumoasă chestie, adică albi. Mă refer la peretele la simplu, care n-are nimic pe el, care e chel așa. Acum, chiar dacă știu că nu toată lumea rezonează cu treaba asta și e perfect, nu trebuie să fim la fel, trebuie să vă placă. Doamne ajută, eu afară, dacă vă place bine, dacă nu, sănătate și un braț verde. Dar pentru mine, povestea asta face camera mult mai ospitalieră, o umanizează, o face mai prietenoasă. Nu știu, vezi niște fețe, niște fete, niște chipuri, sunt acolo niște oameni, sau chiar și niște peisaje dacă erau. Cumva era o tușă puțin mai personală decât un perete rece, alb, care nu știu dacă transmite mare lucru, cel puțin pentru o persoană ca mine. Pentru alții, poate că un perete alb este cea mai jovială chestie și cea mai încărcată de personalitate. Dar în cazul meu, sunt foarte încântată de ce am reușit să fac aici 100% pe puterile mele. Bufănțimea n-a avut niciun pic de intervenție de data asta, trebuie să-l aștept pe el sau să mă descurc singură. Și nu am răbdare și am zis că mă descurc singură. Și mi-a ieșit. Nu garantez că în continuare o să fac treaba tot eu de capul meu, pentru că, așa cum am zis, cu diburile alea, să mă ferească Sfântul, când îl vedeam pe el făcând treaba asta, mi se părea mult mai ușor. Dar nu cred că e vorba neapărat de bormașină sau de mine sau de el, cred că este vorba de perete. Cred că e vorba de suprafață, pentru că eu inițial chiar l-am întrebat, zic, bă, dar nu putem să batem niște cuie, că un cui a mai bătut, mă duce și pe mine că a pus bat un cui, e mult mai simplu. Și mi-a zis că nu, Bobiță, pentru că peretele ăla în care vrei tu să bați, să intri, are o cu totul altă structură. Și nu e așa, nu o să intre, trebuie să vii cu bormașină, cu diblu. Ceea ce am făcut până la urmă, dar vă spun, în viața vieții mele n-am ținut 4 ore, 5 ore o bormașină în mână. Asta mi-a ocupat cel mai mult timp. Deci aia cu tăiatul, cu pregătitul, ce vorbești, prieteni, aia a fost floare la ureche. Dar să stau să bat toate alea, mă rog, complicat. Nu mai contează, important este... Cam învins, Evrica, suntem bine. Gagicile și gagicii mei, sper că v-a plăcut ce și cum s-a întâmplat aici, pe parcursul acestui vlog. Vă foarte mulțumesc că v-ați uitat la a voastră soră roșie. Vă pup cu tot drag, weekend minunat, ca de obicei să aveți, cu odihnă, cu plimbare, cu ce considerați voi. Noi ne vedem luni, sora voastră roșie, aici și a va fi. Habar n-am cu ce, o să vedem, weekend, poate niște târg. N-ar strica, poate niște vești, poate niște socoteli suplimentare, oricum, noi vrem să continuăm cu ce avem de făcut pe acolo și o să vă pun eu la curent cu toate detaliile. Doamne ajută, poate în septembrie reușim și noi să dormim în minunatul dormitor, unde n-avem pat deocamdată, dar ce contează, bine că avem plinte de plastic și ele, care, ce să vedeți, nici alea nu se taie ca lumea. Toate detaliile astea vor fi continuate în vlogul următor. Mulțumesc tare mult, vă aștept în secțiunea de comentarii, fustoacă alea așa cu returul, nu uitați cu ce v-am arătat la început. Mua! Și abia aștept să ne revedem. Du-du-du-du-du. Pa!